What's up YouTube and welcome back to the channel. In today's video I'm going to do something different. It's going to be my first video in Romanian, but don't worry if you don't speak Romanian, it's not a problem because I have subtitles in English. You just need to click on the settings button and you're going to find them there. And today is going to be an interview with the owner of Tourist Village, and I really hope that you're going to enjoy it. So let's go. Salutare tuturor! E un pic ciudat să vorbesc în română, dar nu contează, pentru că astăzi sunt alături de doamna Mihaela. Bună. Și ea ne va prezenta locul în care noi ne aflăm momentan. Spuneți-mi, doamna Mihaela, unde ne aflăm? În Dobreni, județul Neamț, în România, o țară destul de frumoasă, cu multe locuri bune și benefice pentru turism. Exact. Este România, e părerea mea, un loc unde e un potențial foarte mare, mai ales pentru turism, mai ales pentru locurile pe care le avem. Și văd că aici, unde ne aflăm noi momentan, ați făcut ceva un pic deosebit și știu că e și unic. Este într-adevăr unic, pentru că căsuțele din pământ care altădată strămoșii noștri le construiau, acum au fost lăsate deoparte, au fost uitate și folosim mai mult cărămida BCA-ul, dar experiența dată după o noapte dormită într-o căsuță de pământ este cu totul specială și ne încarcă așa bateriile pentru săptămânile sau lunile care vor urma. Exact. E o experiență unică. Așa e ceva deosebit și noi acum ne aflăm la Valea celor 12. Valea celor 12, probabil mă întreb de unde 12, Da. Ești curios. Sătucul a fost creat pe baza unei povești pe care așteptăm să o editeze. Avem o doamnă drăguță care o scrie. Super. Și așa cum știm, artiștii nu trebuie grăbiți, pentru că trebuie multă imaginație. 12 vine de la 12 războinici, în care sunt în povestea noastră, care au fost trădați de conducătorul lor. Ei au fost un clan mai mare, li s-au luat pământurile, au rămas doar 12, au plecat supărați, destul de supărați, și au promis că nu o să mai fie loial niciunui alt conducător decât lor și numai lor, și au plecat să-și găsească un pământ doar al lor, care să nu trebuiască să fie datori cuiva pentru că li s-a dat pământul respectiv. Au găsit această vale, le-a plăcut pentru că aveau sursă de apă, după cum vedeți pârâul trece prin fața sătucului, aveau copaci din care puteau să-și construiască și s-au hotărât să rămână aici.
dar că în orice poveste apare un vrăjitor destul de rău, dar cu părți bune. În povestea noastră se regăsește și Zamolxis. Pe vremea getodacilor, Zamolxis era ca un zeu pentru ei, care le-a dat voie să folosească pământul ăsta cu anumite condiții. Fiecare căsuță este numită după cei 12 războinici care își trăgeau puterea din ceva. Din sângele lor curgea o putere, fiecare putea să facă, unul să prevadă viitorul, unul să audă șoaptele, unul vorbea cu morții, prin familiarii lor, care erau animalele fiecăruia și de acolo își trăgeau puterea lor. Există multă magie, mult mister, intrigă, ca de obicei, și drept să spun, abia aștept să termine povestea pentru că sunt foarte curioasă cum se termină și sperăm ca toți cei care ne trec pragul să facă parte din povestea noastră și să participe și ei la povestea pe care o vom scrie împreună. Super, super. Și am văzut că pentru fiecare căsuță, la intrarea fiecare căsuță este un alt nume. Da, căsuțele au numele războinicilor. Îl avem pe Bardas. Ok. După cum vedeți, este o căbănuță din lemn, pentru că el lucra cu lemnul. El era cel care se ocupa cu construcția, de fapt, a tuturor căsuțelor din sătuc, dar el iubea lemnul. Căsuța nu există niciun cui bătut în ea. Sunt prin greutatea lemnului, a fost sculptat, a fost făcut aici, a fost pus unul peste altul și ea se menține strict prin greutatea lemnului. Este căsuța Robardin, care este prima căsuță și căsuța noastră de suflet. Robardin este cel care se ocupa cu prepararea mâncării și a vinului, bineînțeles. E o persoană foarte veselă și nonconformistă și foarte deschisă. Numele sunt nume getodacice. Este căsuța Astor. Astor era vraciul sătucului, cel care le prepara licorile, îi trata, era un medic mai din străbuni. Din străbuni, am înțeles. Un medic generalist, știi? Și am văzut că acolo, la căsuța respectivă, e săpată în pământ. Este săpată în pământ. Căsuțele provin din cultura getodacilor. După cum știți, ei își făceau jumătate în pământ, jumătate în afară. Ușile sunt rotunde și mai mici decât este în interiorul căsuței, pentru a se putea apăra când erau atacați, mai ales noaptea. Ei erau în interior, dușmanul nu putea să intre mai mult decât unul pe ușă, trebuia să se aplece, nu putea să-și ia tot arsenalul cu el, da? Scutul, și nu încăpea pe ușă. În momentul în care se aplecau, cei din interior le tăia capul. Era ca o apărare pentru ei. Din cauza asta își construiau căsuțele astea. Și dacă nu le tăia capul, dădeau ei cu capul de ceva. Dădeau cu capul, sigur. Și eu am dat. Sigur, dădeau cu capul de ceva. Totul era făcut să fie practică. După cum știți, pământul este cel mai bun izolant. În interior, indiferent că este vară sau este iarnă, se păstrează o temperatură constantă de 18-19 grade. Este izolant și fonic. Dacă o dormiți într-o căsuță la noi, o să vedeți că nu auziți sau o să auziți doar probabil greierașe dacă aveți ușa deschisă. În rest, în momentul în care ați închis ușa, nu se mai aude nimic. Și la căsuța Astor, de exemplu, este cu 2 camere și am pus iluminatoare, ceea ce nu se foloseau atunci, dar noi am pus iluminatoarele în tavan, chiar deasupra patului. Și e bestial cum se vede noaptea, pentru că vezi luna, vezi stele, e o senzație unică. Și am văzut că și aveți niște desene pe ele. Da, sunt, pentru că căsuța dublă, căsuța Astor,
este a magului, Am da? înțeles. El folosea, după cum Mhm. vedeți, și în interior, pe cufere, sunt desenate tot felul de semne a poțiunilor pe care le foloseau, iar sus reprezintă pe iluminatoare soarele, luna, în ceea ce credeau ei atunci. După cum știți, Getto Daci era foarte frică de noapte. Și le era frică de noapte să nu cadă cerul pe ei. Deci aveau o problemă. Asta era în cultura lor atunci. Noi ne-am dat seama că între timp am mai evoluat și ne-am dat seama că nu cade nimic de sus decât ploaia. Da. Eu sunt acoperite cu pământ toate, cu iarbă. Fiecare căsuță este unică în felul ei. Soțul meu are foarte multă imaginație. E bine. Își dorește de foarte mult timp să înceapă proiectul acesta și își aduce aportul prin imaginație și prin muncă. Sunt făcute de el, Am personal. înțeles. Manual, sunt toate făcute manual. Și cam cât durează o casă să fie făcută? Cam aproximativ. Noi cele 4 căsuțe le-am făcut în 2 ani de zile. Am început în septembrie 2018 și am reușit să deschidem pe 21 ianuarie 2020. Am înțeles. Și am văzut și căsuța de acolo, tot așa, e cu ușa rotundă. Da, este căsuța Davos. Mhm. După cum vedeți, are acoperișul în formă de ciupercă. Da. E o ciupercă mai ofilită, așa, știți? Nu vrem și am căutat să nu fie unghiuri drepte nicăieri. Lutul este pus cu mâna de către noi. N-am căutat să îndreptăm, să punem exact cum se construiau înainte. Căsuțele sunt din saci de pământ, bătute cu maiul, tot manual. Sunt încuite cu lut, cu șipci și după aia iar mână de lut și dat cu var pe care îl stingem aici și îl dăm pe perete. Super. Și am văzut că aici nu doar poți să vii, să stai, nu știu, să te cazezi doar așa, este și un restaurant. Da, avem taverna, nu e restaurant, avem o tavernă. tavernă. Preparatele toate le facem la foc de lemne, la ceaun, la grătar, la plită. Pe perioada iernii folosim taverna, pe perioada verii folosim terasa pentru asta în aer liber. Super. Și am văzut de asemenea că aveți și ceva produse cu eticheta dumneavoastră. Da, preparăm aici. Chiar anul trecut, când am preparat, nu aveam încă dat drumul, dar au venit persoane care ne-au văzut pe social media și atunci au venit să vadă cum construiem și ne-au și văzut făcând la ceaun afară, tot la lemne, dulcețuri, zacuși, facem tării, zmeurată, afinată, care sunt din zona noastră. Toate produsele, mergem numai pe produse naturale și toate produsele sunt de la localnici din zonă. Și produsele respective se pot consuma doar aici sau dacă cineva vrea Nu, să... se pot consuma aici și se pot cumpăra, se pot achiziționa de la noi dacă le surâde ceva și le place. Super. Și aici am văzut doar puteți să vină cineva să și viziteze, nu doar să se cazeze sau... Avem un program de vizitare care este zilnic, între 11 și 16. Doar duminica este mai prelungit, este între 11 și ora 20. Pentru că tot veneau să viziteze, chiar dacă noi suntem un ansamblu turistic, în primul rând este pentru a te caza, a te relaxa. Avem ciubărul și sauna care te ajută să te relaxezi, avem animăluțele, avem plimbarea cu caleașca trasă de măgăruși. Super. Și atunci e în primul rând pentru a te relaxa și a te deconecta câteva zile de tumultul care îl avem zi de zi. Dar venind și întâmpinându-ne cu ei la poartă și spunându-ne vrem doar să vizităm, atunci am reușit să facem un program de vizitare, să mulțumim și celor care sunt doar în trecere, nu numai care scazează. Scăzeze. Și
ceea ce îmi place aici este că a oferit o experiență totală, nu doar să zic că vine să se cazeze și atât. Are și unde să mănânce, să se relaxeze, un client, e o experiență completă. În general, când dorim să mergem în concediu, nu mai dorim bătaie de cap. Exact. Să, aoleu, oare unde mănânc, unde ce fac? Și atunci noi încercăm să acoperim măcar o parte din cerințele turiștilor. Proiectul final o să fie, momentan sunt 12 căsuțe, de fapt sunt 4 căsuțe, de fapt 5, da? Pentru că acolo o să fie temnița, pe care o să o terminăm în cel mai scurt timp. O să fie un proiect de 12 căsuțe, cu o tavernă sau un han mai mare, cu un loc de joacă un pic altfel pentru copii. Nu vă spun proiectul, Okay. pentru că vreau să fiți surprinși de la an la an când veniți la noi, tot timpul să adăugăm și să... Turistul care a venit anul trecut, da, când vine anul ăsta să vadă altceva și să-i oferim altceva și tot timpul să păstrăm o noutate în ceea ce facem. Super, super. Abia aștept să văd ce o să faceți la Cu anul. siguranță. La anul. Și vreau să-mi spuneți, observ tot aici ce este făcut aici, e multă muncă și dedicare. Și e ceva diferit. Puteați poate tot pe aceeași suprafață de teren să faceți, nu știu, niște căsuțe obișnuite și asta e tot. Ce v-a făcut să alegeți calea asta, să faceți ceva altfel? Ceva ce poate, chiar dacă e altfel, e și ceva mai greu de făcut. Este un vis. Un vis pe care soțul meu și-l dorește de foarte mulți ani și pe care am început și eu să-l visez împreună cu el, fiind o echipă. Și de 15 ani se gândește. Și am avut curajul până la urmă să începem în 2018 visul respectiv și suntem super mulțumiți că am reușit. Pentru că, într-adevăr, este multă muncă, pentru că totul este făcut manual, este muncă fizică și e cam greu acum. E mai ușor de pus cărămidă peste cărămidă și cu un liant între ele decât... Așa e, poate ne costau mai puțin și noi ne bucurăm când vin vizitatori și sunt încântați de loc, de liniște și de tot ce oferă ansamblul nostru în total. Nu numai care pot să vină să se cazeze, pot să plece de la serviciu, pot să-ți ia un concediu, dar sunt care, de exemplu, sunt aproape sau sunt de departe, dar sunt în trecere și chiar mă bucur când văd satisfacția pe fețele turiștilor de locul respectiv. Da, e ceva ce poate în alte locuri nu, sau în alte conjuncturi nu ați putea să faceți, să aveți aceeași satisfacție. Nu mă văd, mie îmi dă un sentiment de liniște în locul ăsta, un sentiment chiar de relaxare și cum ai stat și tu, ai văzut ce înseamnă să-ți încarci bateria, pur și simplu să te simți încărcat din toate punctele de vedere, să renunțăm la tehnologie pentru un moment, pentru că, după cum ai văzut, căsuțele sunt iluminate natural ziua și noaptea cu lumânări sau cu opaiți. Sătucul tot este luminat cu opaițe, cu lumânări. Curent electric nu este în sătuc, nu este niciun fir, nici nu vreau să vă vreun fir deasupra sătucului. Și atunci chiar te încarci și te simți deconectat de toate. Da, adică și eu nu știu, am stat cred că 3 ore, cel mai mult cam așa, nu am stat mai mult și în alea 3 ore mă simțeam wow. Da, pentru sunt că... și turiștii care vin, stau, adică nu vin, vizitează și pleacă, chiar stau, se așează pe scaune, se așează pe butrugi și stau și chiar se
se încarcă. Chiar cineva îmi spusese, au zis că nu știu, locul ăsta are o energie pozitivă atât de mare, nu mai vine să plec. Și chiar m-a bucurat asta. Da, chiar e foarte bine că primiți astfel de feedback de la alții și cred că Ne bucură și pe noi. și un astfel de feedback vă ajută să mergeți mai departe în momentele Așa este. grele. Așa este. Chiar ne împinge, chiar ne face să continuăm și să fim în continuă dezvoltare tot timpul. Da, pentru că îmi imaginez oricum că de când ați început proiectul ați avut și niște obstacole peste care ați trecut. Întotdeauna ai, dar noi amândoi suntem foarte optimiști. Da, știi cum e, dacă nu poți să sari peste el, îl dai deoparte Exact. și tot rezolvi problema. Sunt, obstacole sunt și sunt momente în care te simți așa deznădăjduit și vrei să, câteodată îți vine să renunți, dar firea noastră probabil ne face să mergem mai departe și să facem abstracție de toate obstacolele întâmpinate în drum. Exact, sau nu știu, poate exact când doriți să vă dați bătuți, vine cineva și te zice că mulțumesc că ați făcut locul ăsta. Da. Nu, așa se întâmplă, dar așa este în viață. Da. Și noi considerăm că raiul este aici. Și așa cum ne facem fiecare și cum ne trăim viața, așa o să o avem. Și dacă ești optimist și noi suntem și foarte activi, atunci, nu știu, treci peste tot. Super. Și continui. Nu știu, cine ați dori să vă viziteze? Ce fel de turist ați vrea să vină să vă vadă locul acesta? Cred că locul este pentru toată lumea. Nu cred că există o nișă pe care... Bine, sunt turiștii care sunt obișnuiți cu 5 stele aici, nu o să găsească luxul respectiv, pentru că nu asta redă locul ăsta. Am avut turiști care au venit și ne-au spus, dar nu-i televizor, nu-i priză, eu cu tableta. Nu, la noi singurele prize sunt în tavernă pentru a încărca telefoanele. Locul este făcut pentru a socializa, pentru a cunoaște oameni noi cum se cunoșteau înainte, da? Bunicii noștri nu aveau telefon. Se duceau la un târg, la o clacă, pentru că organizăm și clăci cu femei din sat și cunoșteau oameni din alte sate, din alte părți. Asta vrem și chiar mă bucur pentru că au fost toate căsuțele, da, au fost din zone diferite. Au fost din Timișoara, din Bacău, din București și din Iași. Și au stat 3 zile și au legat prietenii și și-au schimbat numere de telefon și e fain să cunoști oameni. Și oameni faini, că așa ajungi vorbind cu ei. Neavând telefon, neavând televizor, atunci trebuie să socializezi și e super fain. N-a simțit nimeni lipsa lor. Exact, mai ales când stai tot timpul, stai pe telefon, aici ești obligat să vorbești cu alții. Așa este. E o senzație unică și, nu știu, îți dă un sentiment aparte. Și când ați început să faceți casele, pentru că am văzut că aveți diferite obiecte în interiorul lor sau pe lângă ele, le-ați avut pe toate sau, nu știu, le-ați cumpărat? Nu, sunt obiecte adunate de-a lungul timpului. Sunt căsuțele bătrânești, care nu mai sunt locuite, să zic, și tinerii, în general, ori o distrug, ori aruncă obiectele din ele. Și noi le-am achiziționat de la cei care nu mai aveau nevoie de ele și le doreau să le vândă. În decursul timpului le-am achiziționat, bineînțeles că în continuu mai achiziționăm pentru că ne plac, fac parte din istoria noastră și din ceea ce suntem și dacă am ajuns așa este pentru că avem genetic în spate și ceva din strămoșii noștri. Și atunci noi le-am adunat să le readucem, să le redăm viață și să vadă și copiii și nepoții noștri să nu uităm totuși de unde am plecat. Super.
Vreau înainte să vă întreb unde vă pot găsi cei care ne urmăresc acum. Vreau să vă zic că vă admir că ați avut curajul să faceți așa ceva. Mulțumim. Și e ceva oricum în care a fost depusă, se vede multă muncă, atenție la detalii. Doar la acoperișul ăla îmi imaginez cât de mult Da. s-a lucrat. muncit mult. Este cu draniță. Dranița se pune într-un anumit fel și este foarte ușor de pus în felul respectiv. Noi și căsuța Davos și taverna e cu draniță pusă în mod netradițional și într-adevăr e mult mai multă muncă la ea să o pui așa decât cum ar fi trebuit. Dar nu mai este același aspect, nu-ți mai dă aceeași senzație vizuală. Și de când ați început proiectul, acum 2 ani, ce anume, nu știu, ați învățat din tot lucrul? Am învățat multe pe parcurs. Dar nu mă refer doar la cum să construiești o casă în stil tradițional, așa vechi. Mă refer, nu știu, cum v-a îmbunătățit pe dumneavoastră toată experiența asta când ați început? În primul rând cultural ne-a îmbunătățit. Pentru că în momentul în care am început a trebuit să ne informăm și informațiile sunt cam puține. Și atunci am pus din ceea ce ne-am documentat cu imaginația și cu munca asiduă și a ieșit ceea ce a ieșit. Dar eu zic că e ok. Eu zic că e ok. Toată viața învățăm. Exact. Putem învăța și de la cei mici. Deci am avut idei de la copil de 9 ani. O idee super fantastică pe care noi am asimilat-o și am reorganizat-o pentru a se potrivi aici. Dar de la oricine putem învăța. Important e să ascultăm, tocmai ce spuneam cu socializarea și să fim deschiși spre orice, indiferent de... Pentru că din alea 10 idei poți să spicuiești și să alegi 2 care sunt super, dar trebuie să le asculți și să le primești. Să fii deschiși exact. Să primești. Spuneți-mi unde vă pot găsi oamenii. În Dobreni, Comuna Dobreni, județul Neamț, la numărul 153. Avem și pe Google pus Valea Celor 12. Avem și site www.valeacelor12.ro, pe social media, Insta, Facebook, TikTok. Și așteptăm toți cei care doresc să vadă, să facă un turism altfel, să vină, să ne viziteze și cu siguranță vor dori să rămână. Cu siguranță, asta pot să zic și eu că vor vrea să rămână. Așa am pățit până acum. Veneau, vizitau, dar n-aveți o căsuță liberă, că vreau să văd cum este. Și de la o zi stăteau de 2, stăteau 3 și eram super mulțumită că sunt persoane și oameni care apreciază munca și simt la fel ca noi. Deci nu suntem singuri și suntem în un număr destul de mare care simțim nevoia să renunțăm un pic la tumultul și la tot ce se întâmplă zi de zi. Super. Vreau să vă mulțumesc că m-ați vrut să mă primiți. Cu drag, oricând, și noi vă mulțumim că ne-ați trecut pragul. Și vă mulțumesc pentru că ați încercat să faceți lucrul ăsta și chiar v-a reușit. Sperăm. Chiar e ceva aici și ceva unic. Da, e proiectul nostru de suflet. Toată lumea întreabă că e cu fonduri europene. Nu este cu fonduri europene. Sunt din bănuții noștri, dar sperăm să continuăm și să reușim să fie mai frumos și să le dăm nu numai prin numărul căsuțelor, și celelalte căsuțe o să fie deosebite, după cum vedeți, niciuna nu seamănă una cu alta, și să le dăm un loc în care să vină cu drag și să stea și să
să existe conexiunea aia cu natura pe care câteodată o uităm. O uităm. O uităm. Să fim copii din nou. Exact.